O ceartă între doi frați s-a terminat cu o crimă teribilă la Unțeni. Un bărbat de 50 de ani și-a ucis cu sânge rece fratele geamăn. Cei doi locuiau împreună cu mama lor, în casa părintească. Tatăl acestora a murit în urmă cu mai mulți ani de zile, iar ei au rămas să o îngrijească pe mama bolnavă. Erau oameni la locul lor, muncitori și liniștiți. Ce s-a întâmplat ieri între cei doi, nimeni nu poate să înțeleagă. Localnicii spun că agresorul l-ar fi rugat pe un sătean să-i cumpere niște diluant pentru a-l folosi în gospodărie. Bărbatul ar fi mers mai apoi la un bar din sat, unde ar fi băut mai multe beri. La un moment dat, din greșeală, ar fi băut o înghițitură și din recipientul cu diluant. Speriați, oamenii din jur au sunat la 112, iar la fața locului a ajuns o ambulanță. Cadrele medicale l-au consultat pe bărbat, care era conștient. Au vrut să-l transfere la spital, însă bărbatul a refuzat. Când a auzit ce s-a întâmplat la bar, a ajuns și fratele geamăn al bărbatului. Omul ar fi încercat să-l convingă să meargă la spital pentru investigații suplimentare, însă agresorul a refuzat categoric și a început să se certe cu fratele său. El a fi băut diluant, dar nu a băut. Vreo două ori înainte am înțeles că a băut diluant. Da. Accidental sau? Nu, a fi cumpărat diluant, eu a cumpărat un băiat diluant. Deci tu cumpăr 100 de diluant și îmi trebuie acasă. Și s-a făcut rău, că am înțeles că spuneau că au chemat ambulanța mai devreme. A venit o ambulanță? Păi, dar a fost ambulanța la blocul acolo, în partea aia, și el a refuzat plecare. Ambulanța a plecat, iar cei doi frați au mers și ei acasă, acolo unde s-a întâmplat nenorocirea. Cearta dintre cei doi a degenerat, iar la un moment dat, cel care a băut diluant ar fi luat un cuțit și l-a înfipt de 10 de ori în fratele mai mare cu 10 minute. După câteva minute, agresorul s-ar fi întors la barul din localitate, unde i-ar fi spus barmanului ce a făcut. A venit mai înainte de așa și îmi spune că hai să are ceva la mine, că el mai vrea pe la mine, dacă suntem vicini, hai să are ceva special. Și să-mi are special cineva. Hai să are ceva ce n-ai mai văzut. Hai să... Nu mă duc, m-am gândit eu la ceva, uite că am sânge pe aici. Hai să reclamăm omorât cu Dorian. Bă, ești nebun, cum să faci treaba asta? Am omorât cu Dorian, hai zic. Și era vreo trei oameni pe aici să se duce, eu nu prea mă uit la moarte, așa, nu m-am dus. Localnici au sunat din nou la 112, iar de această dată la Unțeni a fost trimis un echipaj SMURD de terapie intensivă mobilă. Medicii nu au mai putut însă face nimic pentru bărbatul înjunghiat de 10 de ori. La locul intervenției am găsit un bărbat în vârstă de aproximativ 50 de ani, victima unei agresiuni, prezenta multiple plăgi înjunghiate regiunea cervicală anterioară și laterocervicală dreaptă, leziuni importante, incompatibile cu viața. Din păcate, nu am putut decât să declarăm decesul acestuia. Vecinii celor doi frați sunt șocați de cele întâmplate. Toți spun că cei doi frați se înțelegeau foarte bine și erau respectați în localitate. Frați! Toată viața s-au înțeles bine, toată viața s-au înțeles bine. Au fost aici la magazin împreună, au făcut cumpărături, toată viața s-au înțeles, au băut o bere toată viața, s-au înțeles toată viața. Se împăcau foarte bine. Și acum ce s-ar fi întâmplat? I-ați mai văzut certându-se, da? Niciodată. Cuvântul meu vostru. Și acum ce s-a întâmplat? Ce și băut și băieți cu minți, da? Și ce s-a întâmplat astăzi? De ce s-a întâmplat? Nu știm că am venit și noi și nu știm ce s-a întâmplat. Dar cum erau ei până acum? Băieți buni, muncitori, băieți buni, se înțelegeau bine, foarte buni. Nu se certau, mama lor bolnavă și ei făceau trebușoară. Eu știu ce s-a întâmplat, nini eram și noi ce s-a întâmplat, nu știu. Mai beau împreună sau? Beau dintr-o pensie de 800, cât băutură. Niciun violent, nimic. Dar se certase de curând? Frați gemeni. Nu se certau. Ce s-a întâmplat cu ei? Se certau, Băutura. Băieți, voi gemeni, ești gemeni amândoi. Băutura, asta faci băutura. Băutura, nu? Dar mai beau sau? Da, nu era zis, nu și beat. Mai întâi ăsta care-i luat. Mai întâi ăsta, că e mic, cu 10 minute în urmă, așa, da. Dar erau violenți, așa, sau? Nu, pensat nu. Polițiștii ajunși la fața locului au demarat cercetările pentru a afla cu exactitate cum a fost posibilă comiterea crimei.
Ieri, 9 martie 2021, am fost sesizați prin apel 112 cu privire la faptul că pe raza localității Unțeni a avut loc o agresiune între doi bărbați, iar în timpul altercației unul a fost înjunghiat, ulterior decedând. Cercetările au fost preluate de către parchetul de pe lângă Tribunalul Botoșani, sub aspectul comiterii infracțiunii de omor. Acum mama celor doi frați gemeni în vârstă de 80 de ani a rămas singură. Fratele agresor a fost imediat reținut de polițiști, iar trupul victimei a fost dus la medicină legală pentru efectuarea necropsiei.